Abia întorși din Statele Unite, frații Tate și-au luat iar zborul, de această dată spre Dubai, soțiți de câțiva prieteni și fără să spună când se vor întoarce în țară. Înainte de a se îmbarca la bordul unui Boeing personalizat conform extravaganțelor solicitanților, au făcut o scurtă escală la DICOT, unde procurorii le-au prelungit controlul judiciar cu 60 de zile. Andrew și Tristan Tate au părăsit România la bordul unui avion modificat special pentru VIP-uri. Se întâmpla asta la mai bine de o săptămână de la revenirea din Statele Unite, unde cei doi plecaseră pentru că procurorii care îi anchetează în dosarul de crimă organizată și trafic de persoane le-au permis să circule fără restricții. Dimineața au mai făcut o vizită la DICOT, unde le-a fost prelungit controlul judiciar cu încă 60 de zile. I've been here 500 times. You guys aren't always waiting for me. It's not that interesting. You know what? In life, sometimes you deserve the good, you deserve the bad. That's the beauty of life, isn't it? There's no light without dark. Are you looking for sorry, Dubai? my lawyer doesn't want me to talk. Are you looking for Dubai? Andrew și Tristan Tate s-au îndreptat în mare grabă spre aeroportul internațional Henri Coandă. Planificaseră un zbor spre Dubai, unde își doresc să se plimbe cu cea mai scumpă mașină din colecția lor, pe care o au acolo. Este vorba despre un Bugatti Chiron. Pentru călătoria în Dubai, în care au alături 8 invitați special, frații Andrew și Tristan Tate au închiriat de la o companie aeriană malteză un avion de lux, un Boeing 737 modificat VIP, iar îmbarcarea s-a făcut nu prin terminalul obișnuit, ci prin cel folosit de oameni de afaceri cu dare de mână. Din pricina procedurilor de la DICOT, cursa charter a decolat însă cu o întârziere de peste 100 de minute. Avionul, cu cea mai mare autonomie de zbor din flota companiei malteze, are 2 dușuri și un dormitor, dar poate fi configurat și un al doilea. Cabina, susțin proprietarii, include o zonă spațioasă, cu o masă de conferințe și 2 canapele, dar și un televizor cu ecran mare, ceea ce face ca aeronava folosită în regim charter să fie potrivită pentru călătorii pe distanțe lungi. Plecarea controversaților milionari a provocat însă și un incident în zona terminalului, unde o admiratoare înfocată a ținut să-i vadă de aproape pe Andrew și Tristan Tate. În ciuda faptului că a fost alungată de câteva ori, tânăra a insistat, așa că agenții de securitate au cerut ajutorul poliției, iar respectiva a fost ridicată și dusă la audieri. A fost amendată cu 500 de lei, pentru că ar fi refuzat să se legitimeze. Andrew și Tristan Tate nu au anunțat cât vor sta în Emiratele Arabe Unite, dar la sfârșitul lunii vor trebui să revină în țară pentru a îndeplini obligația impusă prin măsura controlului judiciar de a se prezenta la poliția voluntari. În caz contrar, procurorii DICOT pot cere din nou arestarea lor preventivă.